Aș face cu tine ce fac altele pe bani, interzis minorilor în sub 18 ani. Înghit în sec atunci când îți muși buzele, e singura ce-mi satisface fanteziile. Cât talent, aoleu mamă, cât talent pe ea, nu găsești ca ea în toată Columbia. Și ce stil, mamă ce buze, ce frumoasă e, dau tot ce am pentru o noapte cu tine.